Hei, salut oameni buni, eu sunt Andrei și bine ați venit la un nou videoclip. Astăzi vom juca un joc de Hunter Classic. Să-i dăm drumul. Trebuie să așteptăm să se încarce. Deci, jocul este cu animale, este foarte fain. Uite, trebuie să împușcăm animalul acela. Bă, eu habar n-am cum se joacă. A, uite-ți. Bine. Jocul e tare. Uite că am făcut-o și pe asta, am dat kill. Trebuia să-i fi dat headshot. După cum v-am mai zis, jocul e tare. Nu știu ce merge. Să-i dăm headshot. Jos. N-a fost greu. Am făcut level 2. Deci jocul e, cum v-am mai zis, foarte fain. Nu mai mă. O să mergem să dăm kill la animale, deci sper să nu se miște. Bă-s două. Jos. Deci cred că arma e silențioasă sau nu știu. AVP. Asta e mai departe. Să-i dăm headshot. Nu i-am dat headshot, dar i-am dat ceva acolo. Ieri n-am filmat deoarece era ziua surorii mele și n-am filmat. Voi noapte. Ce trebuie să fac? Oricare vrea avea. Să pe ăsta. Pușcă-mi cur. Bă, dar de ce nu-mi dă să omor toți? Am făcut level 3, sper să-mi dai ceva mai greu. Mai jucăm puțin și o să terminăm și cu acest videoclip. Hai să dăm headshot. Ce tare! Începe ca jocul să devie cool.
Bang! Bun. Cu voi a fost Andrei. Dacă vă place acest videoclip, nu uitați să vă abonați, să dați un like și să distribuiți acest videoclip.